Astăzi începem vlogul direct din muzeu. Bine, muzeu, expoziție muzeu, n-am venit niciodată cu Andrei aici. Dar era o ofertă, dacă aveai un tichet de la loterie, un scratch card de ăsta, aveai jumătate de preț reducere. Și am să venim și noi cu să vedem. Sunt o grămadă de chestii. Din câte mi-au zis acolo, 3-4 nivele, în fiecare sunt chestii diferite. Și pare interesant, am mai fost o prietenă și mi-a zis că e foarte, foarte drăguț. Așa că am venit și noi cu Ani să vedem. Sunt o grămadă de chestii aici. După cum vedeți, eu am fost dentist. Și au multe lucruri care pot să interacționeze și ei, adică să le apeșe, să vadă, multe lucruri care se mișcă. Și pentru Ani e foarte interesant. Așa că să venim și noi să vedem cum e. E în Birmingham, dacă sunteți de pe aici sau dacă sunteți de aici sau de în apropiere. Au și un parc aici afară, unde poate să iasă copiii. Și mai au un parc sus, un loc de joacă sus, foarte interesant la fel. Sper să se audă bine, că am uitat microfonul acasă. Cum am zis, au o grămadă de chestii aici pentru copii. Asta e numai partea de jos, o să vă mai arătăm în decursul ce mai vedem pe aici. It's getting late. Precious minutes are ticking away. You'll have to hurry to complete the run before darkness falls. E vrum? Titi mașină? Poftim? Da. Pune mâna. Pune mâna, mă. Cum face vaca, Andy? Așa? Asta era scaunul. E mai frumos, era atunci. Lasă capul în spate. Facem vâmpa. Am urcat și la nivelul 1. Unde am fost noi era numai jos parterul și aici la fel și la grămadă de lucruri. Le-ați văzut pe Andy în cărucior? Da, ia. Sunt foarte multe lucruri pentru copii, adică le plac mult, au multe lucruri de văzut, de atins, de jucat. Ia, Andy pe aici să joacă cu Andrei. E foarte frumos, chiar vă recomand să veniți. Ușor, Andy. Ușor, mama. Deci la nivelul 2 sunt animale, o grămadă de animale și Andy moare după ele, cel mai încântat. Da, aici am luat la ele să le vadă. Și chiar și la noi ne place, sunt niște animale foarte drăguți pe care nu le-am mai văzut. Ia, mami, vulpea! Ce ai văzut la noi în curte ieri? Vulpea! Vezi, mami? Vezi, mama? Da! Ia, ce frumos! Îți place? Te-ai obosit, vrei în brațe. Tot fugi pe aici, pe unde apuci, tot fugi. Hai că imediat merem. Și am ajuns și sus la locul de joacă, preferatul Andy. Cu piciorul la două. Da, Andy, în loc să se joace, vine să se pună în pas. Vrei să faci nani? Merem acasă să faci nani? Hai să-ți arăt ce tati. Merem acasă, cur să faci nani. Nu? Ia, unde e aici? Nu pe tine. Spală dintișorii acolo, așa. Așa. Tu nu, mamă, tu te-ai spălat dimineața deja. Așa. Așa, spală dinții, mama. După tine! Ba, nu-i voie să te speli tu cu aia. Te-ai spălat dimineața pe dinți.
Deci, după cum vedeți, o grămadă de jocuri aici, foarte, foarte drăguțe, la etajul 3. Chiar recomand să veniți aici cu copii. Andy e primul care sare, urcă peste tot. Nu ajungi viață? Am ieșit și merem acasă că rămâne bateria am 1%. Andy e aici, lângă ceos, somnoros, că deja aproape 12 și mamă ce vânt e afară. Stai să-i dau căciula, că nu ieșim așa. Merem acasă, că e fric și nu mai avem nici baterie. Am ajuns acasă. Bine, am ajuns acasă de foarte, foarte mult timp, dar am uitat de telefon. Și am dat la Andy să mănânce. Nu vreau să mănânce, cum i-am dat farfuria exact și mi-a dat înapoi. L-am culcat. Acum deja dorme de o grămadă de timp. Imediat trebuie să se trezească. Am mâncat și eu, am mâncat și Andrei. Andrei e sus lângă el, evident. Eu am terminat de editat video de astăzi, haul-ul. Mă apuc să fac aici un pic de curățenie, să adun de aici un pic. Și cam asta fac, pentru că nu știu ce să facem după masă, pentru că a început o ploaie de numai. Nu ai unde să ieși cu el și nici nu ai ce să faci pe vremea asta. Pentru că și dimineața când am fost, noroc că a fost înăuntru. Altfel, ne-a și fost foarte, foarte frig, pentru că un vânt foarte, foarte rece. Și chiar de asta ne-am dus acolo, pentru că am căutat o grămadă. Pentru că astăzi, fiind ziua mamei în Anglia, sunt o grămadă de reduceri la chestiile astea pentru copii. Și prima dată am vrut să-l duc la zoo. N-am fost niciodată și știu că o să-i placă foarte mult, pentru că îi plac mult animalele. Dar ținem cont că e afară, e în aer liber și sus. Mă refer că e sus, e mai sus de unde stăm noi. Ar fi înghețat de frică și el, dar și noi. Așa că ne-am dus acolo înăuntru și chiar a fost foarte, foarte frumos. Au o grămadă de chestii foarte mișto, cum e pus, pentru că au o grămadă de chestii care copiii pot să pună mâna, pot să le aprindă, pot să facă chestii cu ele. Și chiar e foarte, foarte frumos, evident. Eu chiar vă recomand să mergeți, mai ales dacă aveți copii mai mari decât Andy. Țineți minte, Andy are 1 an și 5 luni. Deci dacă aveți copii de 2 ani jumate, 3 ani, o să le placă și mai mult. Și sus de tot, la ultimul etaj, e un loc de joacă destul de mare. La fel iară cu o grămadă de chestii. Care de acolo, la noi s-a lăsat cu pânse de când am dus, că nu au vrut să meargă de acolo, nu au vrut să se mai ducă. Dar a fost foarte frumos. Dar noi trebuie să venim acasă, pentru că deja a fost somn, deja era rupt de somn. Și da, astăzi a fost o promoție, noi am plătit 18 lire pentru 2 adulți. De obicei undeva la 18-19 lire de persoană și copiii sub 3 ani merg gratis. Deci dacă sunteți din Birmingham sau din apropiere, merită să mergeți, profitați. Andy s-a trezit și l-am tuns, că era nevoie să-l tunge, n-am mai făcut cum. Și Chel, zici că e un Shaolin. Deci zici că e al copilul și l arăt imediat. Până atunci m-am pus să spăl vasele, am pus supa acolo, într-un bol, că am nevoie de o pală, că vreau să-i fac o cremă de legume, să văd dacă mănâncă. Vreau să-i pun și piept de pui și vreau să-i pun și ou, să văd dacă mănâncă și asta să mă pun să fac acum. O să fac crema asta de legume și cred că o să fac și mazăre bobe cu pui, dacă te desfac pachetul de pui. Și da, cred că cam atâta facem. Am dus până la magazin. Ea am făcut baie la Andy, evident că era plin de păr. Și au venit și ai mei pe la noi. Așa că ei stau cu Andy cât timp eu fac aici și am dus la magazin. Și mă apuc să fac repede, dar v-am zis, vi-l arăt imediat și Shaolin. Crema de legume gata. Aici așa. O grămadă de legume, am pus morcovi. Stai să pun acolo să nu cadă. Am pus morcov, am pus ardei roșu, am pus cartof dulce, am pus cartof alb, am pus țelină, am mai pus 2 fierte, am pus piept de pui. Ce am mai pus? Mi se pare că am zis, da? Da, morcovi, ceapă am mai pus și... Ce am mai pus, doamne? Stai că nu mi iasă numele pe engleză. Pe engleză, pe română. Mă gândesc, stai că nu mi iasă. Nu mi iasă mai mâncare. Stai că vă arăt. Am pus unul din ăsta. Unul din ăsta am mai pus. Dar nu mi iasă numele. Nu mi iasă numele.
L-am pus și am mai pus un pic de apă, că mi-a ieșit un pic cam gros, odată ce am pus ouă și puiul. Și l-am făcut așa un pic mai lichid. Și să văd dacă mănâncă, vreau să-l dau cu crutoane, să văd dacă mănâncă, că nu mai știu ce să dau să mănânce. Efectiv, de când iese caninii de vreo săptămână, jumătate, două, nu mai mănâncă. Deja ajung la nebun, efectiv, nu mai mănâncă nimica. Și să văd dacă mănâncă pasta. Și acum fac mici, pentru că, ce înțeles, n-am mâncat nimeni din crema. Andy nu i-a plăcut deloc cum a gustat așa și rămas. Aici e șaolinul de care v-am zis. Ande, mami. Acum avem șaolin. Avem șaolin. Și dă să mănânce pizza, pentru că se pare că pizza mănâncă. Adică nu știu, nu mai știu ce să-i dau, nu mai știu ce să-i fac. Da, mama, da. Da. E bun? Da? Nu știu, am impresia că se stătă zonă în bucătărie, adică între ce am făcut curat, între ce am făcut crema aia mici, am mai curățat, am mai făcut, că am impresia că toată după masă stat în bucătărie. Așa-i? Toată după masă stat în bucătărie și mai trebuie să fac și eu baie, că l-am văzut, deja am făcut pentru că l-am prins și e șaulit. Ne jucăm. Am sticări în cap. Ne jucăm. După cum am văzut de mâncat, nu am mâncat nimica. Până la urmă am mâncat o felie de pâine, o felie jumate de pâine am mâncat cu brânză topită. Asta o cerut și asta am mâncat. Măcar mă bucur că am mâncat și aia. Și v-am zis, de-abia aștept să treacă perioada asta cu dinți, că deja nu mai pot, e deja prea mult. Și tot mă uit la el că încă nu s-a învățat să-l văd așa că el, efectiv, zici că e un șaolin. Da, pune aici la mami, pune aici la mami. Șaolinul lui mama. Și după cum tot asta a fost ziua noastră, asta a fost duminica noastră. Am fost dimineața cu el la muzeu. Da? Ce e acolo, mami? Stitch? Vrei să-l pui acolo? Pune-l acolo, mama. L-am dus dimineața la muzeu, cum a fost foarte frumos, după am venit acasă, au dormit. Da. E mizerie? L-aruncăm la gunoi, mama. Da, hai să-l aruncăm la gunoi. Hai, da. Am vrut să ieșim și după masă cu el undeva, dar a venit într-o ploaie. Deci, efectiv, o ploaie, n-am putut face nimic, așa că ne-a dat toate peste cap. Și am zis să stăm acasă, am stat toată ziua în bucătărie, mai multe bucătărie v-am filmat, nici tare nu l-ați văzut. Da. Nici nu prea l-ați văzut pe Andy sau pe Andrei, pentru că erau aici, eu eram în bucătărie. Și cam asta e. Caca, hai să aruncăm la gunoi, hai mizeria, hai să aruncăm mizeria la gunoi. Aruncăm mizeria la gunoi. Acolo. Acolo, pune-l acolo, da. Bravo! Da, și asta? Ia, mai dă tata ceva? Da. Pune acolo. Pune-l. Pune și pe aia, mama. Pune acolo. Aici, bravo. Hai, da, și astea. Așa, ia-ți mai dă Eu tata și ceva. palul. Da, ia-le și le du acolo. Bun. Așa. Adunăm, mama, că ne apucăm de somn, imediat facem nani. Vrei să faci nani? Da, ia și astea. Dar alea nu cred că pot să le pun. Hai că le punem noi. Pune-le-te. Bravo. Le punem așa. Ia și vălcuța de acolo.